JP Fans Unboxing. Tocmai mi-a ajuns ultima comandă de la JP Fans și abia aștept să desfac cu voi. Și avem foarte multe pachetele. De data aceasta nu am ales pentru toate să îmi fie trimise poze atunci când produsele ajung în depozit, așa că mi-au fost trimise fix așa cum le-au trimis vânzătorii. Începem cu primul lucru pe care mi-am cumpărat și care a ajuns la ei în depozit și pe care abia așteptam să-l primesc also. Super bine pachetat. Și anume această colaborare cu Sanrio și Nana. Este Nana Osaki Hello Kitty. Like, she's so pretty. Pretty. Ador. Asta a fost prima pe care am comandat-o. Finally, mi-am luat un plush hero. Știu care este, pentru că a fost desfăcută. Îl avem pe Lost in the Night. Deci, plushul cu hero is finally home. Aceste două au fost principalele pe care mi le doream foarte mult. Un noodle stopper cu Ryuk din Death Note. He's so pretty. Abia aștept să-l desfac și pe el. Trecem la K-pop. Am luat acest CD Stray Kids. Mai am unul, dar voiam să văd ce îmi pică. Și trecem mai departe la aceste photocarduri cu Nana. Deschidem. Pium. Și avem Nana Osaki și Ren. Love them. De să mi-am luat și tricou astăzi, ca să fie în tematică. Nana, Ren, doamne, le ador. Abia aștept să le rămez. Superbe. Și, din nou, foarte bine împachetate. Vânzătorii din Japonia chiar știu să-ți trimită în siguranță produsele. Sunt aceste CD K-Rings something something cu Blast și Ren. Ador. Foarte mult mi-am dorit aceste drăguțenii. Uitați. Superb. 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 Astea vor fi înrămate. Pentru că nu mă îndur să le scot și să le port, fiind atât de cute. Blast. Backs down. Superbe. Deci, cel cu Blast îl potrivim perfect. Așa. Mai departe, ce avem aici oare? Nici nu mai știu ce am comandat mai multe lucruri. Bium, bium. Fotocardurile cu Hyunjin. Deci am cumpărat foarte multe albume Dui. Versiunea IT, pentru că am vânat în disperare acest fotocard lenticular cu Hyunjin și am găsit orice, numai nu Hyunjinul meu lenticular. Așa că mi-am luat soarta în propriile mâini și am decis să mi-l comand și l-am găsit pe JP Fans la un preț de nerefuzat. Un sticker nou, Hyunjin, superb. Lenticularul meu cu Hyunjin, doamne, l-ador. Doamne, cât l-am așteptat. Era singurul care mai lipsea din tot ce îmi doream aproape din Do It. Așa. Și pe acesta pe care îl mai am, dar nu contează niciodată
Nu sunt prea multe. Piu. Deci, ador. După cum puteți observa, această comandă este diversă. Avem K-pop, avem anime și avem pop mart. După care avem Nana DVD. Mai am unul, ediția din Franța, dar am zis că o să încerc să colecționez DVD-urile de la anime, așa că de acum unul câte unul o să încerc să fac comandă de pe JP Fans de toate DVD-urile din animeul Nana. Și după o să trec la Paradise Kiss, probabil. Foarte bine împachetat. Superb. Piu, piu. Ador. După avem și fashion. Așa că, uitându-mă pe JP Fans, am zis, am amintit eu că Vivienne Westwood are Red Label, exclusiv pentru Japonia, și am zis, poate găsesc ceva ce în mod normal nu aș găsi în Europa. Așa că avem nu una, ci două perechi de cerapi Vivienne Westwood și abia aștept să fac outfit check inspirate de aceste două perechi de cerapi. Avem un roșu, potrivește cât de cât, și un roz magenta. Wow, gen fishnet style. Și acesta e roșu. Superbe. Sunt două variante vintage de ciorapi Vivienne Westwood, așa că dacă sunteți în căutare de lucruri vintage și nu numai Vivienne Westwood, poate Red Label or so, JP Fans. Și ultimul produs pe care l-am comandat de această dată de la JP Fans sunt 3 albume Stray Kids, ediția limitată, foarte bine împachetate. Sunt plăcut încântată de cum împachetează cei din Japonia produsele. După cum spuneam, de această dată nu am cerut să primesc poze la toate produsele atunci când acestea ajung în depozit, așadar mi-au fost trimise așa cum le-au împachetat vânzătorii. Și 3 albume Stray Kids la un preț, nu vreți să știți, au fost foarte ieftine. Ăla normal cred că a fost 2 euro. Noodle stopperul cu Ryuk cred că a fost 9 dolari. Da? Mai scump, cred că cel mai scump produs pe care l-am luat a fost figurina Nana Sanrio. Au fost ciorapii și Hirono. Haideți să desfacem unul dintre aceste albume. Să vedem cum arată. Facem unboxing. Așa. Wow. În cele două CD-uri și bucletul. Superb. Superb. Superbisime. De adăugat faptul că albumele sunt fără fotocards, știam că sunt fără fotocards, însă îmi doream acest album în colecție, fiindcă nu l-am, așadar am zis că o să le cumpăr. Bun, deci ca să recuperăm ce am avut în această comandă de la JP Fans, am avut 3 CD-uri Stray Kids, cele două fotocarduri cu Nana și Ren, am avut keyring-urile cu Ren și Blast, le ador, sunt superbe. 2 perechi de ciorapi Vivienne Westwood. Încă un CD. 2 fotocarduri cu Hyunjin, Stray Kids și acest sticker. DVD-ul numărul 3 din animeul Nana.
Hirono, iubirea vieții mele, Hirono. It's finally home. Mi-am dorit foarte mult acest plushie cu Hirono. Așadar, acest noodle stopper cu Ryuk din Death Note. Dacă doriți și voi să vă comandați produse de pe JP Fans, nu uitați că aveți codul meu în bio. Cu acel cod, dacă vă creați cont nou, o să aveți o groază de vouchere la transport, pe Mercari și nu numai. Cred că sunt vouchere în valoare de aproape $90, deci go for it. Să comanzi de pe JP Fans e destul de ușor, procesul e super simplu, produsele îți ajung în depozit la ei, aceștia te anunță, poți să le ții la ei în depozit 60 de zile. În momentul de față eu am 3 sau 4 figurine la ei în depozit, aștept să mai adaug câteva produse pentru a plasa comanda, pe care îți comanzi, îți ajung în funcție de ce alegi ca și transport, ce metode de transport îți alegi, ajung destul de repede și după te bucuri de produse direct din Japonia la tine acasă. Din nou, am ales ca metodă de plată ECMS, ECSM, nu mai știu exact care e. Metoda respectivă de plată intră și taxele, așadar nu am plătit taxe în România absolut deloc. Mi-a ajuns cu curierul pachetul. De specificat, bineînțeles, că în funcție de câte produse ai și în funcție de volumul pachetului, transportul poate fi mai ieftin sau mai scump. Pe toată comanda aceasta, cred că transportul cu tot cu taxe și tot a fost în jur de $60. Iar comanda cred că a fost sub $100, cred. Nu sunt sigură, ce să mă uit. Iar transportul a fost $60. Așadar, spor la cumpărături.